Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată vă reamintesc în primul rând că sunteți minunați și puternici. Astăzi ne vom uita la vibrația numărului 6 și să vedem ce ne-ar putea aduce energia când suntem sub o așa vibrație. Tare mult vă rog de ei să luați lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, pentru mesaje, sprijin și suport, iar dacă ești aici pentru prima dată și te ajută mesajele, rezonezi cu ceea ce auzi, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Mărturisesc foarte sinceră că ieri am avut un mare șoc, întrucât am descoperit acolo în statistici, când mă uitam pe laptop să fac setările pentru clip, mai mulți hateri ca oricând. De unde știu aceste lucruri? Pentru că, așa cum am un buton de like, am și un buton de dislike. Și acum, aș vrea să abordez un subiect sensibil și delicat. Sigur că dacă sunteți plictisiți de aceste detalii, puteți merge direct la citire, fără să mai auziți și inside-ul sau informațiile pe care eu, prin propria mea experiență de viață și cărțile citite, le transpun așa frumos pentru voi în fiecare zi. Frumos în sensul că e mult de lucru în spate, nu vin și spun tot ce îmi trăsnește prin minte, ci am o bază care mă susține în ceea ce transmit aici. S-au strâns mai mulți hateri ca oricând și da, eu știu că nimeni nu poate fi pe placul tuturor, însă aș vrea să înțeleg și eu mecanismul din spate atunci când vine vorba de o așa abordare. Dacă te duci la piață și vezi pe tarabă niște mere și niște pere și nu-ți plac, mergi mai departe sau te întorci și spui omului, vânzătorului, ce mere urâte ai. Ei, dacă faci acea chestie, tu îți dai seama că tu ești cel care are o lipsă, tu ai nevoie de mere și de pere, nu omul care le vinde, el are. Și el expune ceea ce are și este mulțumit cu marfa sa. Așa este și aici pe YouTube. Dacă ceva nu vă place, să știți că neplăcerea, frustrarea, durerea, tot ce simțiți voi negativ este în voi, în sufletele voastre, nu la omul care transmite mesajele. Sigur că scopul meu în viață nu este să fiu pe placul tuturor, dar am un sens și o direcție și pe drumul meu ce fac cu delicatețe, cu empatie și cu bunătate, pentru că am această capacitate, înțelepciune și discernământ să nu pun la pământ oamenii din jurul meu, ci mai degrabă să le întind o mână, să le arăt că se poate și altfel. Asta fac eu aici în fiecare zi pe YouTube. Vă arăt alternative și vă spun că sunteți minunați și puternici și că puteți să vă schimbați viețile. Acum, că am debordat de sinceritate, așa, vă mai spun un lucru și este foarte important, în permanență aveți liber arbitru. În funcție de deciziile voastre, să știți că se va așeza în viața voastră și ziua de mâine și tot ceea ce veți face. Nu există nimic din exteriorul nostru care ne ajută. Noi singuri pulsăm, uite așa, pe diferite niveluri, pe diferite frecvențe. Noi suntem ca niște fire de energie care, uite așa, vibrează și în funcție de cum vibrăm, de ce avem în minte, de informațiile pe care le avem noi, de emoțiile pe care le simțim, ne ducem către o direcție sau alta. Mă gândesc că poate aceste informații vă ajută, mă gândesc că poate așa nu vă mai dați puterea și mă gândesc că poate așa aveți mai multe șanse să reușiți, să manifestați în viața voastră tot ceea ce aveți nevoie. Și m-am uitat astăzi pe harta momentului, nodul nord în berbec, care spune individualitatea, puterea ta de a acționa, voința ta proprie, se regăsește la numărul 6. Nodul nord în berbec este la 6 grade berbec. Asta înseamnă armonie, asta înseamnă ce faci tu bun pentru viața ta ca să reușești. Uite, ca să nu mai ai nevoie de cititorii de tarot de pe YouTube sau de pe alte platforme, precum YouTube-ul. Apoi, avem în felul următor. Pluto este la 29 de grade și 2 plus 9 fac 11, număr intuitiv. Este ca și când trebuie să finalizezi ceva care ține de un parteneriat sau trebuie să iei o decizie care implică mai mulți oameni, pentru că avem nevoie de spirit de echipă în viața asta, să conviețuim, să trăim, nu putem singuri, așa, pe o insulă pustie. Apoi avem luna la 20 de grade balanță, judecata, reiau niște lucruri, iau deciziile corecte pentru mine, pentru că acum am forța, am capacitatea, am voința necesară să fac un pas, să iau o decizie, să hotărăsc ceva sau să reevaluez o situație care, da, poate ține de prietenii mei cei mai buni, care poate are legătură cu partenerul de viață, clienții, afacerea, tot ce ține de relațiile voastre. Apoi, îl avem pe Jupiter la 19 grade și aici, în acest moment, Jupiter în Gemeni cumva vă îndrumă către
o zonă a empatiei, să vorbiți cu blândețe, să gândiți înainte să vorbiți, să spuneți lucrurile corecte, să lăsați în jurul vostru armonie și loc de bună ziua. Dar de asemenea, acest număr 19, știți, în cartea lui Richard Rudd, vorbește și despre codependență. Dar în egală măsură, acest număr 19 este și cel al soarelui, adică al conceptului acesta numit viață pe care noi îl știm, care sigur că este programat. În cartea lui Richard Rudd, el ne spune că acest număr înseamnă codependență sau că înseamnă și sacrificiu. Trăiești o viață de sacrificiu, te-ai născut, uite, viața este cum este, de la zi la zi duci o luptă pentru supraviețuire, nu trăiești, nu te bucuri de viață, ci supraviețuiești și asta este, ești cumva resemnat. Ai ocazia astăzi să-ți deschizi mintea, sufletul și să fii foarte realist, să-ți folosești discernământul și să spui, măi, ce mă împiedică să fiu bine, ce mă împiedică să intru în armonie cu lucrurile pe care mi le doresc. Mai departe, Neptun în Pește, acum în retrogradare, este la numărul 28 și ăsta e numărul celor care reușesc, celor care au foarte multe șanse sau numărul prosperității. Uite, prin încrederea ta, fără intermediari, prin încrederea ta în tine că poți reuși, poți manifesta. Cum? Prin surprize. Apar de nicăieri așa șanse și vei spune sau poți spune, mai corect spus, ce noroc, ce repede s-a întâmplat, nu-mi vine să cred că s-a întâmplat asta, ce bine este. Apoi îl avem pe Chiron, rana eternă, tot în berbec, la 22 de grade. Ca să fii bine, trebuie să construiești. Dacă vrei să fii bine într-o relație și cea prezentă nu mai funcționează, pune mâna și fă ceva pentru tine, ieși de acolo. Nu sta în codependență, nu spune că n-ai de ales. Dacă vrei să fii bine, să fii sănătos, mental, emoțional și în corpul fizic, fă ceva pentru viața ta. Nu spun eu să pleci din relația pe care o ai, ci îți spun că energia te susține să fii bine pe tine, dar trebuie tu să iei o hotărâre, pentru că 22 înseamnă că ai de lucru, că nu pică din cer, că nu ni se pune pe tavă. Apoi îl avem pe Saturn la 16 grade, sigur că da tot soiul de șocuri, tot soiul de blocaje, tot soiul de situații repetitive pe care simți că nu ai cum să le rezolvi vreodată în viața asta. Saturn, să știți că ia Saturn și dă. Este ca și când dacă tu îți înveți lecțiile, devii înțelept, nu mai stai după nimeni, nu mai aștepți ajutor din partea nimănui, taci și faci, cum am pus titlul în citirile trecute. Da, există în continuare stres, da, există în continuare tensiune între Soare, Jupiter și Saturn. Soarele este la 14 grade. Vrea ca tu pe aici, prin viață, să ai parte de experiențe și să înțelegi că la nivel natural, așa, organic, totul se transformă, totul este ciclic. Cumva va ține fix de tine cât de tare te implici în anumite lucruri, cât de puțin te implici, cât de tare suferi, cât de puțin suferi, cât de imparțial ești, cât de subiectiv ești. Totul, cumva, vedeți, noi trăim în dualitate și acum avem la îndemână șansa să integrăm lucrurile. Omul are și o umbră. Umbra aceea este cumva importantă zilele acestea. Integrează umbra, acceptă umbra. N-ai unde să scapi, n-ai cum să scapi nici de defecte, nici de nimic. Poți doar să repari, poți doar să te educi, poți doar să lucrezi la deprinderile comportamentale și să te accepti, să te ierți, să te înțelegi așa cum ești, pentru că asta duce către evoluție. Bun, am clarificat ce înseamnă ziua 6, îndrăgostiții, alegeri, energie, yin-yang. Alegeri. Ce alegi în această viață? Ce alegi acum? Pentru că ne apropiem de eclipsa parțială de lună, despre care voi vorbi separat, iar eclipsa de lună am spus că este a oamenilor. Pe noi ne vizează și la nivel geopolitic, și la nivel mundan, și la nivel individual. Ce gânduri ai? Ce vrei să faci pentru viața ta? Pentru că poți. Și dacă tu nu ești din vibrația asta în care îți dai puterea, vei fi prins aici în sistem, în cutiuță. Era pe vremuri o vorbă, gândește în afara cutiei, pentru că în cutie ești blocat, în unghi de 90 de grade. Astăzi am asul de cupe și asul de monede. Cine se simte norocos, cine are nevoie de iubire, cine vrea să ia deciziile intuitiv, cine vrea să fie mai pragmatic, nici nu mai contează. 2 seturi, 1 și 2 și să vedem despre ce este vorba. Să vedem. Ia uite. Pe toate le iau. Pe toate le iau pentru că astăzi sunt un agent așa al lucrurilor adevărate. 6 de bâte, 9 de monede, 5 de bâte, luna, 10 de monede, 10 de bâte, asul de spade,
8 de spade, ce frumos, și soarele. Când nu vedem pădurea de copaci, ne certăm pe noi înșine și ne displace tot ceea ce este în mediul nostru exterior, fără să ne dăm seama că ceea ce este înăuntru este și în exterior. Și dacă înăuntrul nostru este o frecvență a luptei, pentru că 5 de bâte asta înseamnă lupt cu tine, lupt cu mine, lupt cu toată lumea din jurul meu, și în exteriorul meu voi vedea blocaje. Exact ce am spus. La nivel general, ziua îți poate duce multe lucruri bune, foarte multe lucruri bune, pentru care sigur că ai de dat puțin din coate, pentru că, așa cum am spus, așa este construită lumea, nu ne pică nimic din cer, nu ni se oferă nimic gratuit, nimic nu este gratuit. Poate ai niște frământări în legătură cu familia, poate ai niște frământări în legătură cu niște bani. Bani, dar care sunt ai instituțiilor, bani proveniți din credite, din datorii, pe care le poți achita, pentru că există niște modalități prin care să eșalonezi acele plăți, astfel încât să nu te mai blocheze la nivel de rutină, astfel încât zilnic tu să-ți poți permite din ce în ce mai mult. Când vine vorba despre relație aici, să știți că este o zi în care fiecare poate face pentru fiecare ceea ce este mai bun, ceea ce este mai pur, ceea ce este corect. Este o zi de corectitudine, este o zi pentru corectitudine. Asul de spade vine cu niște discuții în contradictoriu, posibil pentru unii dintre voi astăzi, dar care se rezolvă. Pentru alții dintre voi vine cu niște chestiuni administrative sau legale, cu niște treburi procedurale, cu niște demersuri care, să știți că sunt așa destul de împotmolite, dar pe care până la urmă, acum sau în viitorul apropiat, le puteți rezolva. Este o zi cu destul de multă teamă, pentru că luna este în balanță și o lună în balanță cântărește foarte mult, este destul de nesigură energia. Nu prea ești emoțional, mai ales că îl avem și pe Marte în Rac. Marte în Rac tinde să stea așa lipit de oameni. Dacă suferi după cineva în dragoste acum, ai tendința să fii și mai nostalgic, să-ți aduci aminte de tot ce a fost bun, dar este o energie care fluctuează. Când urci omul respectiv pe piedestal, când spui m-a pus la pământ mai doborât. Iar calea pentru a ieși din aceste stări foarte, foarte fluctuante este să fii rațional. Să încerci să iei lucrurile exact așa cum sunt, pas cu pas, pe acest sezon al Fecioarei. Așa procedăm pentru că este mai bine. Aici este Mercur în Leu. Încă ne mai gândim la lucruri exotice, încă ne mai gândim unii dintre noi la vacanțe, poate, sau încă nu ne stă mintea în totalitate la treburile cu adevărat importante, dar ne ajută energia lui Mercur în Leu să fim un pic mai optimiști, ca de obicei. Ce mai vedem aici în energie? Ce ne mai transmite? Faptul că unii dintre voi luptați pentru niște drepturi părintești, pe de o parte, poate fi vorba despre tutelă, despre divorțuri, despre partaj, pe care sigur că de îndată ce vă liniștiți veți vedea că aveți cum să rezolvați problemele respective, iar alții dintre voi luptați pentru niște sau sunteți în diverse conflicte, negocieri, dezbateri pentru moșteniri, succesiuni, pentru dreptul cuvenit cumva, care ține de trecut, de casă, de familie, de părinți, și uite că pe voi v-ar ajuta acum în viața voastră de adult, în viața voastră de familie. Nu este ușor drumul pe care îl aveți de parcurs, dar să știți că există soluții și succes. Aveți niște așteptări, voi primiți o sumă de bani, dar parcă nu este de ajuns sau nu este cât v-ați aștepta voi, unii dintre voi, și cumva vă face să vă îndoiți de ceva anume. Încercați să vedeți dacă îndoiala asta este susținută cumva de contextul social actual, pentru că s-ar putea să fie nevoie de o nouă direcție în viața voastră, să reevaluați ori cariera, ori profesia, ori activitatea, ceva de genul acesta. Alții dintre voi începeți să descurcați o situație complicată. Puteți comunica cu cineva care înainte era certăreț, frustrat, într-o energie așa mai toxică, care poate era agresiv. Cumva omul ăsta se liniștește, indiferent că vorbim despre femeie sau bărbat, și uite că se deblochează o situație, o conversație, puteți ajunge la o concluzie, vă puteți liniști, puteți obține rezultatul dorit, puteți întâlni
omul respectiv, puteți ajunge să obțineți o programare undeva la un medic, la un avocat, unde aveți voi treburi astăzi. Dacă sunteți antreprenori, să știți că unii dintre voi trebuie să reevaluați niște proceduri sau să lucrați la niște acte, poate pe acolo, pe la contabilitate sau poate la noile reglementări fiscale. Ceva de genul acesta. Există niște conflicte în casă, există niște certuri, dar care nu știți de unde vin. Sunt așa cumva repetitive, este mereu aceeași situație și nu înțelegeți de ce. Să știți că aici sunt niște blocaje. Sunt, practic, zilele trase la Xerox, copiate așa, una după cealaltă și până ce unul dintre voi sau partenerul vostru nu faceți click și nu vă dați seama că ceva nu este în regulă acolo, că tot reproduceți un rol, parcă jucați un rol într-un film, nu se schimbă situația. Uite, situația se poate schimba. Aici aveți cărți foarte bune. Aveți asul de spade care spune minte limpede, 10 de monede, aveți soarele și aveți și 6 de bâte care garantează succes, care garantează reușită, care garantează lucruri mai ușoare, lucrurile devin mai ușoare. Începe o perioadă mai liniștită. Unii dintre voi vă eliberați de un stres. 3 de spade. Da, unii dintre voi vă eliberați de o durere, de un stres, de o afecțiune. Cavalerul de monede. Încet și sigur. Ce aveți voi de rezolvat necesită timp. Aveți nevoie de niște timp și să știți că îl obțineți. Sau, pe măsură ce trece timpul, lucrurile vor căpăta alt sens și se vor aranja mai ușor, mai bine. Uite din nou asul de spade. O comunicare, o reușită, rezolvați ceva administrativ, rezolvați niște treburi legale sau niște chestiuni administrative cu documente. Alții dintre voi obțineți o întrevedere, aveți o discuție în afaceri. Alții dintre voi vreți să clarificați o situație pe care la un moment dat o clarificați. 2 de spade. Doar trebuie să alegeți ce vreți de la viață. Vreți să rămâneți în acest stadiu al fricilor, al tensiunilor, al blocajelor și al regretelor sau mergeți mai departe. Ce alegeți? Să luați acest bebeluș în casă, numărul 19, mă mai sacrific, mai rămân în stadiul în care sunt acum sau îmi ușurez viața? Vă ușurați viața, unii dintre voi aici. Regina de bâte. Energia feminină rezolvă astăzi cu empatie, cu mai multă empatie. Trăim într-o lume rea și crudă, să știți. Și așa cum am mai spus, nu cred că toți suntem oameni. Nu cred eu așa și este părerea mea, asta este. Lăsați-mă pe mine să am și eu propria mea părere. Ei, când voi vă destupați așa, când voi înțelegeți niște lucruri, veți vedea că nu vă stă nimeni în cale. Veți fi mulțumiți de o discuție pe care o aveți cu cineva. Veți fi mulțumiți de cum se aranjează ziua și perioada ce urmează pentru voi. Din nou 8 de monede, din nou 8 de spade. 8 de spade și 9 de cupe. Veți scăpa de un blocaj. Este aici cineva care vă supără. Ori un copil, ori un om, un vecin, cineva. Pur și simplu o persoană care vă stresează. Persoana respectivă să știți că va fi învinsă cumva cu propriile sale arme. Vă ajută o energie feminină sau prin bunătate veți rezolva o situație. Dovada ta de obiectivitate dezarmează un conflict. Dovada ta de obiectivitate și de bunătate ajută o persoană să-și schimbe perspectiva despre relația pe care o aveți, să vă ofere ajutor atunci când aveți nevoie sau să intervină pentru voi sau pur și simplu să-și facă treaba și datoria. Aici poate aveți legătură cu cineva care este imobilizat, poate la pat, poate are o problemă medicală, o persoană care suferă de ceva cronic, de ceva provocare medicală, care sigur că este mai complicată așa, dar pentru care, uite, găsiți niște soluții. Găsiți niște soluții, fie că trebuie voi să stați, cineva depinde de voi și vă stresează acest aspect, fie pur și simplu vreți să ajutați pe cineva să se simtă mai bine și puteți să o faceți. Unora dintre voi vă intră niște bani. Dacă au fost blocaje la plată, vă intră niște bani. Alții dintre voi obțineți niște bani. Există o posibilitate aici să obțineți niște bani. Se schimbă ceva. Șarpele care își schimbă pielea
Și aici spune, este timpul să-ți trasezi niște obiective mai înalte. Să te uiți la imaginea de ansamblu, să te gândești la viitorul tău de acum, din momentul prezent, să vezi ce nu funcționează, să accepti o situație care nu funcționează pentru că nu vei face decât să o perpetuezi. Să cari după tine un bagaj foarte greu, dar nefolositor. E metamorfoză aici. O acceptare foarte puternică și un câștig. 6 de bâte. Câștigi ceva. Și este o zi bună pentru a avea așa o discuție cu tine, o analiză, o autoanaliză prin care să iei această hotărâre care te duce pe tine către altceva mai bun. Uite aici, nu pot să înaintez. Sunt imobilizat. Poate fi metaforic. Sunteți în scaunul cu rotile. Nu mă pot mișca. Simt că totul este pe umărul meu. Veți primi ajutor. Veți găsi oameni cu care să vă consultați, să depășiți situațiile acestea. Trandafirul. Trebuie vibrație înaltă aici. Trandafirul are o vibrație înaltă. Atenție la dulciuri, la indicele glicemic. Pentru unii dintre voi este foarte important să fiți atenți la alimentele cu indice glicemic ridicat. Veți obține un rezultat unii dintre voi. Ce hotărâți voi astăzi? Pe această vibrație 6 să știți că va aduce un rezultat bun. Bun nu în sensul că obținem ceea ce ne dorim. De multe ori noi nu vedem imaginea de ansamblu. Obținem ceea ce ne este potrivit pentru ca noi să evoluăm și să fim în siguranță. Marte în rac. Vă revedeți cu familia unii dintre voi, vă este dor de casa părintească, de meleagurile natale, de copii poate și vă puteți revedea. Uite, există aici o chestiune care ține de trecut, de casă, de familie, de spațiu locativ, se poate rezolva ceva. Alții dintre voi puteți achiziționa o casă într-o zonă care are însemnătate istorică sau ceva ce ține de istoria voastră de neam. Soarele din nou, reușită, punct, fără dramă, reușită. Poate aveți legătură cu un leu unii dintre voi. Unii dintre voi, uite, puteți merge la tratament sau se vindecă ceva, o situație se încheie și voi vă simțiți ușurați. Faceți un pas către viitorul vostru mai puternici, mai stabili. ADN-ul, o regenerare. Este timpul să-ți repare ADN-ul, adică să pui în mintea ta și lucruri bune și lucruri bune, fericite, încredere. O vacanță, un concediu, o situație care devine mai ușoară. Aveți o întâlnire unii dintre voi, atenție să nu întârziați, o decizie foarte importantă în urma unei întâlniri. Ridichi, conflict de teritoriu, atenție la infecțiile urinare. Conflict teritorial, al meu, a ta, al meu facem ca mine, facem ca tine. O luptă pentru putere aici, care poate are legătură cu casa părintească, poate fi pentru unii dintre voi sau cu relația voastră de iubire, care se poate rezolva, pentru că a venit timpul, pentru că se repetă prea mult trecutul și istoria și trebuie să o luați de la început. Aici este cineva, un prieten foarte loial, pot fi și animalele voastre de companie, dacă, nu știu, recent ați pierdut vreun prieten necuvântător pe care l-ați iubit. A venit timpul să vă deschideți sufletul către altul, la fel de iubitor. Alții dintre voi aveți aici o lună bună, o lună bună. Sunteți într-o lună bună pentru a face niște lucruri care vă duc pe voi către succes. Atenție unii dintre voi că dați prea mare importanță oamenilor din jurul vostru. Vă interesează prea mult ce spun alții și vă afectează foarte mult ce spun alții. Ne cumpărăm lucruri scumpe ca să impresionăm pe cei la fel de săraci ca noi. Ceva de genul acesta. Încercați să vă vedeți propria voastră putere, independența, autenticitatea. Autenticitatea ta îți va aduce câștig de cauză, un câștig financiar, un câștig profesional. Te poți vindeca de niște frici. Trebuie să ai mai multă încredere în tine pentru că mintea ta a cauzat aceste blocaje. Ai alegeri de făcut și poți scăpa de codependență, de ceva foarte toxic. Asta este ziua care poate trasa o nouă viață pentru tine și nu o spun întâmplător. Mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, merg către următorul grup.
Asul de monede, să vedem ce aduce. Noroc, șansă. 4 de monede. Stabilitate aduce. Înaltul preot. Un mentor. Luna și la voi, sigur că da, dacă tot este Marte în rac. Judecata, pentru că avem luna în balanță, ia uite. Cavalerul de monede, 10 de cupe. Asul de spade, ca și la celălalt grup, da, asta este o zi pentru adevăr. Este o zi în care toată lumea va spune ceea ce gândește și 9 de monede ca la celălalt grup. O zi pentru autenticitate, o zi în care poți declanșa în urma ta diverse păreri care poate nu sunt pe placul tău, dar o zi în care ai datoria asta față de tine să faci ceva bun pentru viața ta și să îndepărtezi din viața ta tot ceea ce nu este autentic, tot ceea ce tu nu consideri că îți mai servește și îți mai este bun. Aici pentru foarte mulți dintre voi sunt foarte importanți copiii în perioada ce urmează pentru că fac niște schimbări importante, schimbări pentru care s-ar putea să se teamă sau schimbări care vă neliniștesc pe voi acum. Doar că este o schimbare foarte benefică pentru copiii voștri. Așa, la nivel general, aveți o zi foarte stabilă sau este o zi în care vă temeți pentru ceea ce aveți sau aveți voi o neliniște. Vă treziți cu anxietate așa față de viață, față de lume, nu știți ce căutați pe aici sau pur și simplu vă treziți dimineața și spuneți, oh, iar același lucru în fiecare zi, da, doar că această zi poartă o amprentă energetică foarte bună. Vibrația poate fi foarte sus și este momentul să faceți ceva bun pentru voi. Vă este testată voința. Vă este testată voința. Dacă tu vrei, poți. Exact asta spune ziua. Unii dintre voi vă sfătuiți cu cineva foarte înțelept în legătură cu o relație, mergeți, vorbiți cu un duhovnic, cu cineva înțelept, căutați un lider din ăsta spiritual. Căutați adevărul și să știți că îl veți obține. Unii dintre voi nu aveți curaj să acceptați un adevăr. Refuzați cumva să ieșiți din povestea de viață pe care o aveți fără să vă dați seama că doar singuri vă faceți rău. Vine cineva, cunoașteți pe cineva, citiți un articol, vă informați, vă ajunge la ureche o informație care vă ajută să vă urniți din loc. Să intrați pe o altă linie, să faceți ceva nou. Aveți o șansă aici, este o șansă reală. Șansa ta de care ai nevoie, care sigur că nu este o coincidență, ci este ceva ce sufletul tău a programat acolo pentru tine, să te împlinești, să fii bine. Astăzi, pentru voi, această zi de vibrație 6 vă aduce o șansă să fiți bine. Alegerea vă aparține cum și în ce direcție o luați. Este o potențială împăcare aici, este o potențială remediere de situație acolo unde poate anterior ați avut un conflict. Cineva face primul pas, important este cine sau întrebarea este cine. Pentru că unul dintre voi vrea, celălalt dintre voi nu vrea. Și aici vorbim fie de conflicte pe la serviciu cu ai voștri colegi, prin familie cu ai voștri membri din familie sau cu o persoană care se teme. Este o persoană care dă dovadă de lașitate pentru unii dintre voi aici sau este o persoană pur și simplu pierdută în propriile sale emoții, trăiri și frici. Cavalerul de cupe. Niște vești bune pe care le primiți, care vă duc de la agonie la extaz și este realmente așa o bucurie foarte mare. Regina de monede. Poate veni din partea părinților, poate veni din partea mamei sau poate veni către voi o veste care vă aduce stabilitatea. Vă dă o stare extraordinar de bună. Ceva este foarte stabil. Pot fi și niște bani. Este ceva pe perioadă nedeterminată, poate fi și un nou loc de muncă. Regina de bâte ca și la celălalt grup. Ceva foarte stabil. La voi în casă se întâmplă ceva, vi se dă dreptate. Unii dintre voi vă dați seama, uite că am lucrat și am câștigat sau lucrez și mi este bine. Sau ceea ce cred eu este bine. Și 13, Pluto, Scorpionul, Capricornul. Vine pentru unii dintre voi șansa să promovați. Este o promovare. Pentru alții dintre voi cumva este o certitudine, o confirmare că locul vostru de muncă este stabil sau că luați sau ar trebui să luați o decizie acum și că decizia pe care o luați este cea corectă. Pajul de bâte, intenția, se repetă pajul de bâte. Ați văzut și zilele trecute că se repetă cărțile. Șansa.
Pe de altă parte, aici cineva inițiază o conversație, există o intenție să aplanați un conflict, există o intenție să discutați dacă v-ați despărțit recent, cineva se gândește la voi. 3 de spade ca și la celălalt grup. Cineva vrea să facă aici dreptate, cineva vrea să-și ceară scuze, este o persoană care regretă, este o persoană care acum se uită în trecut și își dă seama ce a pierdut. Și temperanța, soarele. O persoană care înțelege cât de important este în acest moment să facă dreptate sau să recunoască ceva din ce a făcut. Alții dintre voi sunteți cumva presați de timp sau stresați pentru că vreți să faceți o schimbare și depindeți de niște lucruri pe care nu le puteți controla. Să știți că aici este o aliniere. Este o durere de care vă îndepărtați și la nivel medical. Este o ameliorare. O vizită la medic care vă ajută. Poate vă reia tratamentul sau poate vă rescrie o rețetă. Asul de bâte. O zi fabuloasă, să știți, pentru voi, cu multă acțiune, cu o dinamică aparte, deosebită. Înaltul preot, să faceți un bilanț, să trageți o concluzie importantă și regele de monede. Se întâlnesc regele de monede și regina de monede. Astăzi, oamenii care vă ies în cale sunt precum voi. Să fiți atenți, dacă sunteți nervoși, vă ies în cale oameni la fel de nervoși ca voi. Dacă voi sunteți bine dispuși și debordați de încredere și de optimism, astăzi oamenii vor fi în egală măsură optimiști. Dacă voi zâmbiți cuiva, cineva vă zâmbește înapoi. Exact ce am spus la începutul citirii. De ce să dai dislike? De ce să te uiți la marfa omului de pe tarabă și să spui ce urâtă este? Poate omul ăla o are naturală și nu a stropit-o cu fel și fel de chimicale. De ce să faci chestia asta? Exact așa. Cărți. Aflați o informație sau pur și simplu astăzi rezolvați lucrurile ca la carte. Pot fi aici bookkeeping, chestii care țin de contabil sau voi vă faceți bilanțul financiar, vă faceți un plan foarte bun, așa cum am făcut și eu zilele trecute, un plan de cheltuială de la care nu mă abat. Nu mă abat. Și să scrieți. Comunicare. Comunicare. Cumva se concluzionează ceva în viața voastră astăzi și să știți că vă veți simți mai bine, mai puternici, se deschide o nouă oportunitate, o șansă nouă la împlinire. Cumva lucrurile vin așa încet către voi și parcă prindeți aripi realmente, prindeți încredere că se poate ceva mai bine de atât. Poate fi o revenire a cuiva, poate aflați niște vești despre fostul, despre fosta, din viața sa, niște vești care țin de viața sau oficial, aici despre divorț sau ceva, dacă sunt căsătoriți oamenii aceștia. Trecutul rămâne trecut pentru unii dintre voi, dar pentru alții dintre voi să știți că e nevoie de o concluzie aici și concluzia aceea începe să capete contur în viața voastră. Talismanele. Sigur că da, și pentru voi, fără dramă. Ești favoritul, favorita mea. Cumva astăzi vă merge bine și mă bucur tare mult pentru voi. Tare mult. Vă merge bine, uite. O bucurie nemărginită. Exact așa. Aveți o bucurie nemărginită astăzi. Aveți o veste extraordinar de bună. O închidere de situație. Poate nu sunteți în acord 100% cu cineva, dar să știți că vă iese ceva foarte bine astăzi. Uite, vi se face viața mai ușoară. Scapi de o povară. Primești ajutor sau pur și simplu scapi mai repede de la serviciu, te duci în oraș, mănânci o prăjitură bună, un as. Scapi de o povară și la voi a ieșit această coloană vertebrală. Cumva cade de pe umerii tăi o responsabilitate. Nu te mai simți responsabil sau spui fiecare cu viața sa. Fiecare pasăre pe limba ei piere. Este pentru tine astăzi. Și ești mai visător. Ai mai multă încredere. Întâlnești în calea ta astăzi oamenii potriviți pentru tine. Pentru alții dintre voi este o chestiune foarte importantă legată de un suflet pereche. O șansă, ceva. Vă vine o idee, aveți o trăire, o emoție foarte puternică care vă ajută pe voi să căpătați claritate și să aveți încredere că ceva anume se rezolvă. Bani. Bani. Șanse. Șanse când vine vorba despre regenerare la nivel financiar.
Și aici este cineva din trecut, poate fi un prieten, poate fi cineva din trecut, în sensul că voi cunoașteți deja această persoană care vă bucură astăzi. O amintire, vă amintiți de ceva și vă bucurați. Sau ar trebui să păstrați din trecut amintirile bune și să mergeți mai departe, pentru că, uite, cunoașteți alți oameni, puteți avea un nou loc de muncă, trebuie doar să vreți. Aici mai este cineva care este foarte, foarte pasional. Este cineva foarte pasional, doar că regina de monede înseamnă că voi sau persoana aceasta sunteți căsătoriți și cumva este un fel de dragoste interzisă, dar cum vă convingeți astăzi de niște lucruri. Discutați sau se lămurește o situație. Ceva imposibil devine posibil. Exact așa. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine. Pa, pa!